toată lumea, numește Maria și bine v-ați fi la al treilea episod din seria noastră frumoasă. Ne-am făcut repede și o casca, că am uitat să o filmez. Așteptăm să se facă la cuptor. Bravo. Îmi fac și eu niște tenis de la H&M, de la Adidas. Uă! Tu cât ai? Cât mai ai? Fiecare cu a lui. Dar vezi că nu se poate așa. Pune iron-ul, să vezi. Eu am 4, nu? Să vezi că se fac amândouă. Să ține minte câte luăm, ai înțeles? Pune tu iron-ul tău în chest. Ce vrei să-ți faci de iron? Eu mi l-am lăsat acolo. Eu am 4. Bravo, lasă-l așa, 5. Eu am 4 și tu 1, ai înțeles? Ce ți-ai făcut tu? Tu cât ai tu protecție acolo? Uite, știi tu. Am 4. Eu am 2. Am și buți. Mă culc. Și eu mă culc. Stai întâi să fac ceva. Bă. Bine, hai că ne culc. Hai iarăși ai în peștera mea acum. Ai înțeles? Bă, mi-a căzut aia, bă. Gata, mă pun, mă! Ce-are, bă, ce-are? Gata, haide. Vino încoace, haide, mă. Vii cu mine în peșteră. Vino, mă, în peștera mea, vino pe aici, pe jos. De la mine, vino, mă. Bă, ai făcut torțe, am uitat să mergem cu torțe, bă. Pun eu. Bine, vino cu mine, hai. Vino, mă, aici, nu ieși. Nu ieși, vino în casă. Nu ies. Vino, uite, mă. Mă duc să fac torțe, deci torțe. Faci, nu? Gata? Câte? 48. Bine, vino cu mine, haide. Pe aici. Hai să pun bețele. Vii sau nu vii? Să-mi iau și ăsta. Vii sau nu? Haide, hai jos. Am eu torțe până acum. Și mai jos. Și mai. Uite aici. Pum. Pune torță. Torță, mă, pune. Dă-mi-le mie, hai. Dă-mi-le, că eu știu să le pun. Gata, vino pe aici. Lavă și iron. Tu ia de-alea. Da, mă. Avem torțele și ne luăm după ele, înțeles? Uite, mă. Ieșirea. Acolo. O să vezi tu, că e ușor, că știu eu. Știu eu cum. Punem blocuri. M-am găsit iron, o să le împărțim, ai înțeles? Știi cât iron am găsit? 11. Vino, mă, pe aici, la lavă. Am astupat lava. Lasă să se termine. Că am astupat-o. Gata. S-a terminat partea asta. Hai pe cealaltă. Tu fă acolo. Nu se zice așa, da, hai. Uite pe unde am intrat. Stai că fac eu de asta așa. Pod. Fac eu, mă, pot, că nu vă pricepeți la nimic. Sunteți nobi. Uite. Uite aici e ieșirea. Vezi? Da. Hai, eu mă duc pe cealaltă parte. Creeper! Vin la tine. Vin la tine, bă. Vine spre noi, ascundă-te, pune blocuri. Vino, mă, aici să ne ascundem. Unde? Bă, te ascunzi fără mine. Da. Mă ascund și eu fără tine. Vino, hai, deschide, că nu mai e. Deschide. Da. Dar sunt și eu aici, lângă tine. Uite-mă pe mine. L-am văzut, dar nu cred că a venit pe mine, că nu m-a văzut. Ai văzut-o?
A explodat, bă! Da, haide că fac eu iarăși acum o cale. Gata, am făcut-o. Creeper! Ne, nu vine. Vino încoace că nu vine. Vii sau nu? Vino încoace spre mine. Eu dus la eu, nu. Cât mai ai? Stai că mai am și eu. Am și eu de la. Iau și de ăsta. Cât mai ai din pickaxe? Hai, vino, mă. Pe aici, pe aici. Uite unde sunt scările, că le-am făcut eu. Haide, vino. Lasă-l că nu poate să iasă din apă. Hai să-l omorăm. Cu oasa, dă-te. Dă-te, bă, ăsta fuge de noi. Ah! Așa. Zombie! Ajută-mă! Aici jos, lângă apă. Am omorât și creeper-ul. Vino că am găsit căul. Vino! Am găsit căul. Vino, mă, nu mai trebuie. Mă vezi? Arte, mă vezi? Arte, ce faci? Nu pune torțe peste, dar nu e lene să pun peste. Nu așa, bă, ce-ai făcut? Uite cât de simplu era. Uite cât de simplu e. Uite să vezi. Uite-te la profesioniști. Stai. Ești gata? Stai. Stai, mă, stai. Stai, mă, stai. Naibii. Nu merge. Stai, mă, că urc eu și-l închide. Stai că nu mă lasă, dă drept. De ce nu mă lasă? E că nu ești atât de mare. Gata. Hai, mă, să mergem, lasă apa asta. Vino pe aici. Vii sau nu vii? Hai, că n-am ce să faci. Pe aici am explorat eu. Vino pe aici, că pe aici e nou. Mă vezi? Iron. Iau eu iron, că le împărțim, ai înțeles? Îl împărțim. Vino. Bine, stai să mai luăm iron. Stai, mă, să luăm iron-ul. Bă, tu... ai ceva? Vino, mă, așteaptă-mă. De ce vrei acasă? E frică singură. Oh my fucking god! Enderman! Nu e Enderman, dar hai. Că mi-e frică rău de tot. Unde sunt? A, uite. Hai că vin, Arte. Hai că închidem peștera să nu vină zombie peste noi, înțeles? Am 20 de dalea. Putem să ne facem tot. De iron. Haideți să le punem la prăjit. Și mi-au de ăsta și parc. Vezi că nu-ți trebuie mult de ăla, frate, du-te la al doilea de jos. Vezi că nu-ți trebuie mult de ăla, 2-3 bucăți, stai că-ți dau eu. Stai, mă. Vino, mă, încoace, unde ești? Uite, tu cât iron ai? Nu mai am doar unul pentru cornagă. Bine, tu acum în mâna care nu e prăjit, nimic? Nu e nimic, nu? Bine. Avem în total 19, nu? Da, avem 19. Vino, mă, că îți dau eu. Îți dau... Îți dau 9. Vino încoace că îți dau 9. Îți prăjesc eu, mă.
Ce să facem? Că mai avem 2 minute. Cât de șmecher! Șmecher de tot! Mie îmi trebuie să mănânc. Cine-i șeful tău? Nimeni. Nimeni? Și te spărgeam. Acum chiar, cine-i șeful tău? Nimeni. Nimeni? Bă, Scuze, vreau să intru în chest. Am avut să intru. Te foame? Ia-mă o bucățică, dar... Uite-mă, în episodul următor și ce o să facem? Nu o să mai mergem la... Să mai luăm... vreau. Nu mai avem. Episodul următor o să mergem să omorâm moi sau ceva. Ați înțeles? Gata. Cam atât pentru acest episod. Dacă v-a plăcut, dați like, subscribe și papa. Ne vedem data viitoare.